Bine vă regăsesc, dragilor, din nou. O întâmplare foarte faină care se petrece acum pentru toată lumea este faptul că am intrat deja într-o altă cheie care are un rol de transformare, de transmutare. Acesta este darul ei și care s-a activat chiar astăzi, pe 9/9/2025, an de energie nouă. Nu cunosc atât de multă numerologie încât să vă împărtășesc din ea. Nu este domeniul meu, dar o iubesc și ceea ce îmi place foarte mult este cât de bine se îmbină cheile genelor cu numerologia, cu astrologia, se completează într-un mod atât de fain și de armonios, încât nu pot decât să se valideze una pe cealaltă. Și revenind la cheia 47, ea are ca provocare opresiune. Și când am auzit acest cuvânt, cumva în mintea mea automat s-a tradus prin oprimare, prin reprimare, prin condiționare. Și pentru că este o cheie pe care eu am, soarele meu este chiar în această cheie, am simțit-o în viața mea în diverse contexte pe care eu chiar așa le-am interpretat în provocările mele, ca opresiune. Și normal că toată această experiență prin care eu am trecut m-a transformat. Și au fost foarte multe momente în care am vrut să fug de suferință, pentru că toată această opresiune, cumva, în corpul nostru, în ființa noastră, se traduce prin chinuri. Că sunt mentale, că sunt emoționale sau chiar fizice, sunt niște chinuri. Și atunci, întrebarea se pune de unde vin ele, ce rol au ele în viața mea. De ce a trebuit ca eu să trec prin așa ceva? Acum, cu mintea mea de acum, cu această cunoaștere pe care o am, îmi este foarte ușor să o interpretez și să mă împac cu toate acele experiențe pe care le-am trăit. Dar atunci nu aveam această cunoaștere, atunci nu aveam înțelegerea. Și însă și experiențele prin care am trecut m-au ajutat să mă transform, dar cel mai mult și mai mult acum înțeleg că aceste chinuri au venit din opoziția mea față de ele. Eram copil când eu aveam foarte mari dureri de cap, foarte mari dureri de stomac și căutam să scap de ele. Nu aveam această capacitate de a căuta să înțeleg ce anume le-a provocat și ce remedii să folosesc. Dar pe lângă remediile pe care noi acum le folosim ca să ne amorțim simțurile, să nu ne mai doară într-un fel sau altul, trebuie să găsim cauza. Iar cauza acestor opresiuni care vin și ne chinuie poate să fie provocarea cheii partenere, cheia 22, care în sine este un sigiliu de vindecare foarte puternic, cel mai puternic din toate cheile și din toate sigiliile. Dar el ca provocare vine cu dezonoare. Și dezonoarea aceasta poate să fie prin toate fricile pe care le avem și le negăm. Sau prin faptul că ne negăm valoarea, capacitățile, darurile, abilitățile. Sau le negăm altora. Asta înseamnă, de fapt, dezonoare. Ne dezonorăm pe noi sau pe ceilalți pentru că nu ne asumăm responsabilitatea a ceea ce trăim, a emoțiilor, a gândurilor, a judecăților, prejudecăților, preconceptelor noastre. În momentul în care începem să ne
cunoaștem suficient de bine și mai ales când adevărul faptului că nimeni nu ne face nimic, pur și simplu noi atragem în realitatea noastră acei oameni pe frecvența a ceea ce este în sufletul nostru și ei doar ne ating rănile pe care noi le avem deja. În acel moment, ceva din noi se schimbă. Nu ne mai chinuim. Nu mai dezonorăm omul din fața noastră. Nu ne mai dezonorăm pe noi. Ce alegem să transmutăm, să alchimizăm acest chin, această suferință interioară, care ea este în ADN-ul nostru. Această cheie 22, dacă puteți să vă închipuiți ca pe întreaga memorie a omenirii de când există ea aici pe pământ, cu toate experiențele, cu toate trăirile sale. Ei, toată această memorie, acest câmp akashic, cum mi se mai spune, el este conectat cu ființa noastră prin ADN-ul nostru. Acel așa zis junk ADN conține exact această istorie a omenirii. Deci noi avem în celulele noastre această memorie, nu doar a strămoșilor prin spița prin care noi ne-am născut, ci a întregii omeniri. Și atunci există momente ca și aceste zile pe care noi le trăim când efectiv nevoia care este la fel înscrisă în ADN-ul nostru, nevoia de transmutare, nevoia de alchimizare, devine foarte puternică. Și atunci sunt accesate din acest ADN, din această istorie, din aceste amintiri, din celulele noastre, sunt accesate acele amintiri, acele trăiri, fie ale noastre, fie ale neamului nostru, pe care este nevoie să le eliberăm din structurile noastre, să le eliberăm prin alchimizare, să le transformăm. Și pot veni ca provocări. Da. Și în ultima vreme poate nu mai avem aceleași provocări ca acum 20-30 de ani, dar ele revin ca o amintire, uite ce mi-a fost dat să trăiesc, uite prin ce am trecut eu atunci. Și ne uităm cu bunăvoință, darul cheii 22, cu îngăduință ne uităm la noi, cine am fost și cum am gestionat acele momente. Pentru că dacă ne uităm acum cu îngăduință, ne dăm seama că cea mai bună alegere care ar fi putut fi făcută la acel moment, cu ceea ce și cu cine eram noi la acel moment, acea alegere chiar am făcut-o. Și atunci, în loc să ne judecăm și să ne dezonorăm, să ne onorăm, de fapt, cu această bunăvoință, cu această împăcare cu noi înșine, că am făcut ceea ce era necesar și suficient ca noi să mergem mai departe. Că dacă nu am putut gestiona, că nu aveam maturitatea, nu aveam înțelepciunea necesară ca să gestionăm o astfel de emoție, o stare, o situație, un eveniment, atunci cel mai bun lucru a fost să-l încapsulăm și să lăsăm ca în timp să căpătăm această înțelepciune. Ca la momentul potrivit, cel mai bun, cel mai optim, noi să readucem în atenția noastră, în amintirea noastră, în mintea noastră, să readucem acea întâmplare și să o alchimizăm, să o vindecăm. Deci, putem trece de la aceste chinuri prin care am trecut, mai mult sau mai puțin, la a le alchimiza, a respira în aceste amintiri, fără judecată. Doar să dăm voie corpului
să scoată de acolo de unde s-a încapsulat, prin simțire și să ne dăm seama ce simțim acum diferit. Ce beneficiu ne-a adus acea întâmplare, da? Ce daruri ne-a pus la dispoziție, astfel încât noi acum să ne vindecăm. Pentru că nu poate să ne vindece nimeni. Eu sunt terapeut de foarte mulți ani. Eu nu vindec pe nimeni. Eu am suficient de multă cunoaștere și experiență încât să ghidez, să susțin, să fiu alături pe parcursul procesului de vindecare al celui care vine la mine. Dar nu sunt eu cea care vindec. Eu vin, într-adevăr, cu toată cunoașterea pe care o am și cu toată experiența și cu acest câmp energetic de susținere. Pentru că este foarte important. Și eu, ca terapeut, am terapeuții mei cu care lucrez, colaborez și prin care mă vindec. Eu mă vindec pe mine. Dar am nevoie de susținerea lor, am nevoie de ajutor, de ghidare, pentru că ei au mintea limpede atunci când eu sunt în chinul alchimizării ființei mele. Deci, este o cheie foarte importantă și oricât de mult aș insista prin cuvinte să vă exprim această importanță, cel mai bine o veți simți pentru că cheia 47 este o cheie de experiență. Alchimizarea se petrece nu doar în planul subtil, ci chiar și în planul fizic. Cu fiecare trăire, cu fiecare respirație pe care o faceți în însăși emoția pe care o simțiți, când îmbrățișați durerea sau emoția, furia, frica de orice fel, când simțiți locul acela în corp unde a fost localizată acea emoție și puneți palma acolo cu această bunăvoință față de voi înșivă, pur și simplu începeți să vă iubiți. Accesați prin această cheie 22, prin această bunăvoință adevărată, firească a voastră, accesați această memorie cosmică care aduce prin palma voastră exact acea energie vindecătoare care trebuie să fie acolo. Dar pentru asta trebuie să-ți dai voie să fie acolo în emoție, oricât de neplăcut ar fi furia sau frica sau orice emoție simți, tristețea. Dă-ți voie să o simți ca să o înțelegi, fără a mai fugi. De câte ori vrem să fugim de o durere sau de ceva din noi, mușchii noștri se încordează. Fizic, chiar se întâmplă asta. Și prin această încordare, în primul rând, blochează alte mișcări pe care le-ai putea face, blochează fluxul energetic din corp. Deci blochează inclusiv vindecarea. Așa că inspiră și caută să te relaxezi pe cât poți. Știu că pare imposibil, dar eu am trecut de foarte multe ori prin așa ceva și pot să spun că prin respirație te poți transporta pe tine în planul acela subtil în care respirația chiar te poate relaxa suficient de mult încât să dizolve prin această respirație, să dizolve acea traumă, să dizolve acea amintire din celulele tale, să rescrie chiar în acel moment ADN-ul tău. Și credeți-mă că nu e nimic SF aici. Trebuie doar să vă îngăduiți.
acest lucru. Și pentru că în prejurul meu am auzit și cunosc foarte multe persoane care trec acum prin aceste provocări pentru alchimizare, pentru transformare, eu însumi trec prin acest proces și mi-l îngădui mie. Pentru că, gândiți-vă, dacă aveți o măsea care din când în când vă supără și luați doar remedii temporale, acea măsea tot vă va supăra până când veți rezolva efectiv cauza. Dacă nu mai poate fi păstrată, atunci ea va fi extrasă și nu va mai fi un focar de infecții viitoare. Dacă merită reparată, mergeți la medic. Da, veți trece oricum printr-o suferință, dar acea suferință vă permite să vă reparați măseaua și să vă reparați propria viață de acum încolo. Pentru că o durere de măsea, când apare din senin, îți strică toată ziua. Nu te poți concentra la lucru, nu poți să faci lucrurile pe care ți-ar plăcea să le faci, nu poți relaționa cu cineva, nu poți comunica. Și atunci, uneori, avem nevoie să ne dăm drumul în această durere cu acceptarea că ea este procesul de vindecare. Așa că, dragilor, vă invit să vă luați aceste zile, această săptămână, în care să fiți binevoitori față de voi și față de ceilalți. Gândiți-vă că fiecare om care trece pe lângă voi, fiecare om care lucrează alături de voi, care locuiește alături de voi, părinții, frații, prieteni, cunoscuți, chiar și cei necunoscuți, până și dușmanii voștri, cu toți, în acest moment, trecem prin aceste procese de transformare, fiecare pe nivelul său de conștiință. Așa că dacă cineva este mai nervos sau mai supărat sau se manifestă într-un mod care vă deranjează, fiți binevoitori față de ei. Gândiți-vă că ei sunt în acest proces dureros de vindecare, la fel ca voi. Poate că unii dintre voi nu simțiți suferința fizică. Durerea nu este fizică, poate e doar o confuzie mentală. Iar alții au provocări emoționale în relații. Fiecare rezolvă acum ceea ce este mai important pentru sine. Nu seamănă un proces cu celălalt. Dar acum știți, voi chiar știți. Și atunci fiți îngăduitori față de voi înșivă și față de toți ceilalți. Pentru că inclusiv această acceptare, această îngăduință de a-i lăsa spațiu celuilalt să se vindece, această compasiune față de toți, chiar dacă ei nu știu, nu înțeleg de ce trec prin ceea ce trec, vă ajută pe voi, în primul rând. Pentru că tot ceea ce noi gândim, tot ce rostim, tot ce înfăptuim, afectează tot ceea ce ne înconjoară, dar este ceva ce emitem permanent din noi înșine, care se duce în întreg universul, în acest câmp cosmic akashic și se întoarce la noi. Și dacă nu vă place să fiți judecați, nu judecați. Dacă nu vă place să fiți certați sau criticați, nu mai criticați. Uitați-vă la acei oameni și gândiți-vă că fiecare se exprimă din rana sa sau din puterea sa. Și ei poate că sunt oglinzi ale voastre.
Unii vă arată blândețea, alții vă arată furia din voi, alții vă arată lipsa de înțelegere, alții îngăduința. Și știți ce? Noi le avem pe toate. Toate umbrele și toate darurile și toate harurile sunt în noi. Bineînțeles că nu le putem activa pe toate deodată. Manifestăm câte una, din când în când. Dar prin voința, prin bunăvoința noastră, noi putem transcede toate acestea. Ar fi multe de spus. Iubesc aceste chei, deși le-am urât cel mai mult. Eu nu am vrut să devin terapeut. Eu nu am vrut această cale pentru că m-am născut cu anumite abilități și nu știam să mă protejez, așa că mi-am făcut foarte mult rău mie. Dar de când am înțeles că asta este calea mea, de când am înțeles că această cheie 47, prin vindecarea pe care eu o aduc în mine, se vindecă și neamul meu. Fiecare acțiune pe care eu o fac vindecă ceva din trecutul strămoșilor mei. Și dacă asta nu este suficient, gândiți-vă că fiecare strămoș care își reprimește, care se deblochează această energie a sa, este o resursă pentru mine. Fiecare strămoș pentru care tu ai lucrat este o resursă, e încă o rădăcină care va aduce seva cunoașterii, înțelepciunii pe care acel strămoș a căpătat-o în viața sa. Este o resursă pentru tine, de energie, de cunoaștere, de, nu știu, poate câteodată ai nevoie doar de o fărâmă de entuziasm. Alteori ai nevoie de un pic de copilărie, de naivitate, de inocență. Fiți îngăduitori. Lăsați harul acestei bunăvoințe să treacă prin voi, pentru că această bunăvoință lasă să curgă prin noi grația divină, grația Mamei Cosmice. Această cheie este singura cheie portal care ne poate conecta cu această grație. Și ce poate fi mai plăcut, mai minunat, mai vindecător, mai mângâietor decât îmbrățișarea unei mame? Iubirea ei iertătoare, înțelepciunea ei. Cum ar fi să vă dați voie să trăiți toate acestea, zilele acestea, să vă amintiți de strămoșii voștri, sau dacă nu, măcar de părinții voștri, și prin ei să vă onorați tot neamul. Fie că, dacă sunt în viață, mergeți la ei cu o floare, dacă nu mai sunt în viață, pomeniți-i, puneți o liturghie, dacă simțiți, la biserică, cu gândul că tot ceea ce reparați în acest neam, și poate e mult spus reparați, poate doar readuceți echilibrul în acest câmp energetic în care voi însăși vă aflați, nu înseamnă decât bine pentru voi. Bine pentru noi toți. Pentru că această cheie ne amintește cât de interconectați suntem. Că tot ce fac, tot ce gândesc și tot ce înfăptuiesc vă afectează pe voi în egală măsură cât mă afectează pe mine, chiar dacă nu se vede. Și tot ce gândiți și tot ce faceți și tot ce rostiți mă afectează și pe mine. Și apoi se întoarce la voi. Deci știți vorba aceea, ce ție nu-ți place, altuia nu-i face?
Partea inversă este că oferă în lume ceea ce ai vrea, ce ți-ai dori să primești. Respect, susținere, bunăvoință. Pentru că toate acestea sunt forme de iubire care chiar pot transforma, pot alchimiza în ființa noastră și ne pot vindeca. Poate chiar acolo unde medicii spun că nu mai sunt șanse. Vă îmbrățișez, dragilor, cu multă, multă iubire și abia aștept să văd prin ce ați trecut, să vă citesc și să simt iubirea voastră și sper că și voi simțiți iubirea și îmbrățișările mele. Vă las cu bine!